La Soroca, un tânăr în vârstă de 21 de ani a murit, iar mama s-a ajuns în stare gravă la spital. Potrivit poliție, tânărul conducea un automobil model Ford Fusion cu viteză excesivă. La un moment dat a pierdut controlul volanului și a derapat de pe traseu. Mașina s-a rostogolit de câteva ori. În rezultat, șoferul a decedat, iar mama sa s-a ales cu o traumă craniocerebrală și se află sub supraveghere atentă a medicilor.